Salutare, prieteni! Bine ne-am regăsit! După cum bine știți, data trecută am pregătit caroseria pentru vopsit. Am stat și m-am gândit cum să fac, dacă să vopsesc caroseria prima și după aceea să vopsesc celelalte elemente. Și m-am hotărât totuși să mai pregătesc câteva ansambluri, ansamble, subansamble, cum s-or numi. Și anume vreau să pregătesc ușile, pentru că mă gândesc dacă o să pregătesc o cantitate mai mare de vopsea și am apucat să pun întăritorul și diluantul în ea, deja vopseaua aceea este o vopsea pentru aruncat. Așadar trebuie să-mi fac o rezervă pe care o pot vopsi în caz că îmi rămâne ceva. Și ce facem? Pregătim ușile astea două. Așa, am reușit să fac și balamalele. Mi le-au făcut tata pe astea. Acum nu știu dacă vor fi puse invers, vor fi puse cum erau înainte. Nu știu exact, dar sper să nu am probleme. După cum vedeți, le-am făcut bolțuri din supape, pentru că sunt foarte dure și presupun că și rezistă mai mult. Așa, le-am făcut pe toate patru. Acum o să trebuiască să le tai la dimensiune și desigur să scot și bolțurile astea de aici, să le refac ca pe cele din partea asta. Avem ceva de muncă. Acum luăm ușa. Acum avem să desfacem și șurpa asta, după aia tăiem, e ceva de muncă, nu știu dacă pot să filmez, dar o să încerc.
Am terminat și cu astea. Doamne, cât de cald e. S-ar putea să murim de căldură. Am terminat și cu găurile astea. I-am mai dat și pe aici, pe partea asta, perfect. Mai avem și aici o crăpătură, mai avem și aici una, mai avem și aici două micuțe. Cam asta ar fi. Acum am uitat să fac aici reparația. Aici normal avea o gaură cu o piuliță, dar nu știu exact unde e. Și cred că dacă o să-i dau sudră, nu știu dacă o să mai pot perfora după aceea. Acum să vedem dacă, să facem probă cu o ramă, să vedem dacă intre aici. Mă duc să iau bormașina să roluiesc un pic. Ia să vedem dacă intră rama asta cum trebuie. Oho, parfum! Parfum! Era mai un pic mai scurtă decât ușa și aici în spate la fel. Dar e parfum, e perfect. Perfect, perfect, perfect. Impecabil. Impecabil. Avem și aici. E venită pe poziție. Dacă e venită pe poziție, cred că pot să-i dau gaură să îi fac filet. Aduc să iau spirală. Ia uitați-vă, artă, tată, artă. Acum pregătim și ușa asta de polizat aici sus. Dăm mânerul ăsta, ordinăria asta jos de aici. E mâner de dace. Doamne ferește de așa ceva. Scârbă de invențiile astea, vechiturile astea, treburi mie scârbă de ele. Așa, acum o polizăm și pe asta, îi scoatem mânerul, îi refacem gaura asta și ne apucăm să le curățăm. Deci le fuim, le pregătim de vopsit și pe asta. Cam așa arată și ușa pasagerului, cu rama băgată. Deci aș putea spune că le-am brodit impecabil. Sunt tare, tare, tare mândru de reușita mea. Mai am aici să repar treaba asta. Dar acum aștept să se încarce bateria la bormașină, deci ușița mea este pregătită acum pentru curățat și desigur vopsit. Astăzi o să vreau să bag pe dinăuntru ușilor, să bag convertor și deci astăzi băgăm convertor și mâine dăm epoxiul. Dar sper să-mi ajungă pistolul ăla de dat epoxi. Până atunci am găsit ramele astea. Le-am cumpărat, sunt impecabile. Vreau să le dau o gaură pe undeva. Aici cred, prin capăt. Le dau o gaură și bag un furtun cu tratament. Le dau și la astea pe interior cu epoxie și cu convertor de rugină și nu o să mai aibă moartea asta never. Niciodată. Asta aici vreau să o refac. Am reușit să mai termin o etapă din proiect, ușile alea care mă stresau extraordinar de tare. După aceea o să trebuiască să, cred că o să desfac și parbrizul ăsta, cu toate că nu știu dacă o să reușesc să mai bag, dar n-am ce face, mă risc. Și mai am aici aripile de spate pe care trebuie să le refac. De fapt să le refac. Trebuie să refac doar buza dinăuntru lor. Aceea care vine prinsă pe caroserie aici. Problema e că nu mai am tablă.
Mai am un cerc de tablă, dar e din aia mai subțire puțin și nu știu cât de treabă bună o să iasă, dar cred că o să iasă. Și cred că acum mai fac ceva pentru că am omis treaba asta și o să mă coste la un moment dat. O să mă duc să fac balamalele de la oblonul de spate. Eu nu am oblon la el, îl am pe ăla făcut așa, contrafăcut. Și am zis că nu o să-i fac balamale, zic că îi fac niște balamale din alea și le prind cu șuruburi la urmă în caroserie, dar mă gândesc că poate pe viitor, dacă o să găsesc un oblon original, ar fi păcat să nu-l luăm. Și ce o să fac atunci? O să stric vopseaua. Mă duc acum să fac două balamale din alea. Le prins aici. Aici vine de prins. Una aici și una în partea asta pe aici pune. Trebuie să trag caroseria aia, să fac niște măsurători la ea. Asta le are. Le are tot făcute de mine pentru că nu le avea nici ea. Ops. Exact astea. Și astea sunt făcute tot de mine. Și în partea acolo. Mă duc să caut ceva plat bandă, să vedem. Gata, oameni buni, am făcut și balamalele astea două. Ce vreau să fac acum, le-am cam subțiat un pic pe asta aici și pe asta aici. Și pe asta aici vreau să le dau câteva afturi, să le și întăresc și după aceea le montăm. Am rezolvat și cu urechile astea. O să trebuiască să fac un pic de... Asta e, că nu ești hotărât de prima dată, faci prostii. O să fac un pic de epoxy. Oricum mai trebuie să mai vopsesc ceva elemente și o să-i dau atunci. Le rezolvăm și aici. Salutare, oameni buni! Nu mai mă înțeleg cu tilicul ăsta meu. Avem ceva timp de când n-am mai mișcat nimic. Aici! Aici am zis. Și acum o să mergem să curățăm ușile. Nu cred că mă încadrez astăzi să le dau și epoxiul, dar cu siguranță o să ne încadrăm să le curățăm de vopsea. Caroseria încă așteaptă. Nu i-am dat vopseaua până nu mai pregătesc ceva elemente. Haideți să curățăm ușile. Începem cu ușa asta de la pasager. O să mergem afară, scotem ușa. Scotem și masa. Ce? Mă mai spui că nu mai am timp. Nu mai am timp.
curăț un pic masa. Și scoatem pe operație. Pregătim flexul și ne apucăm de curățat. Am terminat în sfârșit și cu curățatul roșii, mai am pe aici pe la interior de curățat, dar asta o să rămână pentru data viitoare. Nu știu ce o să fac și cu strâmbătura asta aici, mai mă gândesc. Dacă o să-mi vină vreo idee prin care o pot îndrepta, o să o îndrept, dacă nu, prefer să rămân așa, pentru că cinuța are destui de mulți ani și teoretic ar trebui să se vadă treaba asta prin formarea sau deformarea caroseriei și a elementelor ei, uși, capote, aripi. Acum le luăm, le băgăm la adăpost și ne ocupăm mâine de continuarea lor. Stați aproape! Așa, mâine o să terminăm și cu ușa cealaltă, mai mult ca sigur, iar după aceea o să mă ocup de aripile astea față și nu în ultimul rând o să trebuiască să
repar aripile din spate, pentru că și acolo mai am ceva de muncă, dar până atunci mai luăm și o pauză și ne revedem. Stați aproape!